Salutare și bine am găsit la un nou episod de orice episod de Brawl Stars, dar și că s-a adăugat Brawl Stars, Battle Pass. Adică eu tot am crezut, bă, se adaugă Battle Pass-ul. Nu se adaugă. Bine, o credeam de la bun început, bă, ce o să apar un tichet galben și o să fie Battle Pass. Faza e că nu știu când se adaugă. Da, eu vreau să fac un episod, n-am apucat, n-am avut timp, dar o să revenim cu seria de challenge-uri de... Mai spuneți-mi ce serie mai vreți să încep. Pentru că de Brawl Stars, Minecraft, Banker, Zombies, m-am săturat. Hai și la Plants vs Zombies am terminat nivelul 3 și în sfârșit am ajuns la nivelul 4. Și îți dau la 4. O Lucian, dar am dat la... ce Siege? Robo Rumble? Sau... am dat și cu Penny și prost. Deci trebuie să apărăm asta. Nu știu dacă... da. Deci nu uitați un like, share, subscribe, plus abonare, plus cont sau pe dacă vreți să în favoare. Dar nu băt ăștia. Nu m-am țin, deci prost. Dop. Nu m-am țintă, bă. Mă dau. Nu, dar din greșeală, ați văzut și voi, adică nu intenționat, n-am făcut intenționat. Vreau să o zic așa. Da, din câte știu, update-ul se bagă joa viitoare, adică pe tare. Pentru că vine nu înțeleg, pentru că eu am auzit un nou eu am mai Battle Pass. La Supercell și am zis că se adaugă gel. Da, și părerea mea, nu știu când se va adăuga asta, a zis să zic că... am câștigat? Survival for a minute? Nu trebuie să reziști. Dar nu-ți dă multe de astea, ok? Dă 20, nu-ți dă foarte multe, nu știu ce. Da, și până porcări cu Battle Pass, Brawl Pass, pentru că nu s-a adăugat nimic, doar mă vorbe goală, ok? În cantă vreau să fac videoclipul ăsta, mai așa, doar la mișto, dar vreau să... Da, vreau să vă arăt și pe dumneavoastră, de ce nu mai postat, da. Bun, vă mulțumesc pentru atenția acordată. Acest videoclip n-a fost ce nu postez nimic pentru că e weekend și mă odihnesc. De luni încolo cred că voi posta în continuare challenge-uri și toate dale. Deci dacă mai sună și voi ce să mai postez, adică vă gândiți și voi. Bun, deci vă mulțumesc pentru atenția acordată, toate cele bune, pa, pa!